Hello și bine v-am găsit! Numele meu este Mirela Radu și pentru următoarele minute te invit să mi te alături în încercarea de a răscumpăra vremea, cunoscând oameni simpli, dar cu o credință mare. Împreună cu noi este John Mann, un membru de bază al bisericii noastre, și astăzi vom încerca să-l cunoaștem mai bine. Povestea dânsului începe la 25 mai 1938, în Bucureștiul interbelic, oraș care în perioada aceea încă era numit Micul Paris. John are 85 de ani, este soț de 64 de ani, tată a 5 copii și bunic a 16 nepoți. Prin urmare, are o vastă experiență de viață și sunt convinsă că astăzi vom avea multe de învățat de la dânsul. Vă mulțumesc, deci, pentru că ați acceptat invitația mea de a sta astăzi de vorbă. Mulțumesc pentru invitație. E plăcerea noastră să vă avem aici. Pentru început, aș vrea să ne povestiți puțin de cea mai timpurie și totodată prețioasă amintire a dumneavoastră. Mă refer la episodul din 1947, episod în care mama dumneavoastră, din dorința de a putea construi o casă, decide să plece în județul natal Alba pentru a aduce de acolo câteva grinzi dintr-o casă bătrânească care aparținuse bunicilor. Ce s-a întâmplat în călătoria aceasta și cum s-a întors mama acasă de acolo? Ceea ce îmi amintesc eu din spusele lui mama s-a dus la primărie să ia autorizație pentru transport. Pe drumul care mergea ea, mergea un jandarm cu câțiva oameni credincioși care se rugau și s-a dus acolo ca să le dea amendă sau să-i pună la închisoare. Ceea ce mama a observat, mai pregnant așa, oamenii aceia, înainte de a ajunge acolo, a zis: domnul jandarm, te rog frumos, dă-ne voie să ne rugăm puțin. Și au stat ei și s-au rugat și pe urmă s-a dus mai departe la poliție. Împreună cu mama s-a dus acolo să ia autorizație. Mama a luat autorizație pentru transport, iar în gândul lui mama s-a prelucrat lucrul ăsta. Ce fel de oameni sunt aceștia de să roagă când îi duce la poliție ca să-i amendeze, să-i bată sau să știu eu ceva așa, și a rămas cu dorința asta să afle ce fel de oameni sunt aceștia. În sfârșit și-a pus lemnele la tren undeva și a venit la București și mama în timpul ăsta nu mai putea, cu dorința de a afla despre oamenii aceștia, cine sunt credincioși, ce fel de credincioși, că dânsa era ortodoxă și la ortodox nu se pomenea așa ceva. Și cu ocazia asta, cercetând, a aflat de o biserică penticostală undeva la marginea Bucureștiului. Ce frumos! Da. Din punct de vedere omenește, am putea spune că mama noastră a eșuat în încercarea ei de a aduce grinzile, pentru că, din câte știu, vagonul respectiv s-a pierdut pe drum și grinzile n-au mai ajuns niciodată în București. Exact. Însă, într-un mod cu totul providențial, a adus ceva mult mai valoros din județul Alba, ce anume fundația pe care familia Mann avea să se construiască, adică credința în Domnul Iisus. Cu ocazia asta a adus fundației casei noastre ca credincioși, temători de Dumnezeu și să iubim pe Dumnezeu. Asta a contat mai mult decât lemnele acele care s-au pierdut pe drum. Da, Dumnezeu ne dă totdeauna mai mult decât știm noi să cerem și El știe ce avem nevoie mai pregnant. Cum a fost schimbarea asta în familia dumneavoastră și cum a primit tata schimbarea asta a mamei? Tata era
cum să zic așa, nu-i prea păsa lui de mama că merge la pocăiți la biserică, dar nu era nici contra, nu era nici pentru. A durat câtva timp, a durat câțiva ani de zile ca tata să-și dea seama că în mama s-a făcut o schimbare. Deși mama era o femeie credincioasă, dar credincioasă în altfel. Dar când a văzut schimbarea ei și dragostea ei pentru a merge la biserică, nu la biserica ortodoxă, ci la biserica unde mergeam noi, tata a rămas curios de lucrul ăsta și la un moment dat zice: măi, Anică, merg și eu cu tine. Și a mers și el tata a mers și el acolo și când a văzut frații și surorile cu ce dragoste vorbesc unul cu altul și cum se apreciază unul pe altul, a rămas surprins de lucrul ăsta și în gândul a zis: să știi că am să merg și eu la biserică. N-a luat hotărârea atunci imediată, dar curând după aceea, la câteva luni de zile, a început să meargă și dânsul la biserică și în scurt timp și-a predat și el viața Domnului. Mi-ați povestit că mama dumneavoastră era o femeie blândă și nu l-a cicălit, nu i-a băgat de vină, le-a imputat faptul că mai obișnuia să bea sau îi plăcea poate alcoolul, dar a avut răbdare cu dânsul și în felul acesta l-a câștigat. Și mi-am amintit de versetul din Petru 3:1, unde spune că tot astfel, nevestelor, fiți supuse și voi bărbaților voștri, pentru că dacă unii nu ascultă cuvântul, să fie câștigați fără cuvânt prin purtarea nevestelor lor. Și tocmai asta a făcut mama dumneavoastră, nu-i așa? Exact, așa a făcut și mi-aduc aminte că mama nu i-a zis niciodată: măi, Aurele, nu bea, nu face cutare, nu face cutare, știi? L-a lăsat în voia dânsului și el, văzând lucrul ăsta, și-a zis: uite, Anica, cum îi zicea el, e o femeie într-adevăr credincioasă și o femeie cu care mă pot înțelege foarte bine în viața de căsnicie. A fost un factor determinant pentru tatăl noastră ca să o hotărească să urmeze pe Domnul și faptul că biserica v-a fost alături atunci când el s-a internat în sanatoriu. Știu că s-a întors, dânsul a fost pe front câțiva ani și s-a întors rănit și ca urmare a rănilor a trebuit să se interneze pentru o perioadă de aproximativ 3 ani într-un sanatoriu. Perioada în care dumneavoastră ați rămas acasă cu mama și cu ceilalți frați. Cum v-a sprijinit biserica în felul acesta și ce ați văzut în comunitatea și sprijinul lor? Mirela, în perioada asta a fost destul de grea, dar frații și surorile au văzut necesitățile noastre și au sărit în ajutor, pentru că ei consideră, frații și surorile consideră că noi suntem o familie. De aceea ne și spune frate și soră. Și au venit la noi, probabil, nu mi-aduc aminte bine că eram copil, cu mâncare, cu lucruri de astea care erau necesare pentru noi, dar dragostea lor că suntem familie și trebuie să ne ajutăm unii cu alții a rămas stabilă și cu ocazia asta și tata a fost determinat să vadă ce fel de credincioși sunt cei care merg la biserica asta unde mergeam mama și unde am mers și noi. Deci a fost un exemplu pentru el și pe urmă dânsul a hotărât să se băgă. Exact. Dar în perioada aceasta, dumneavoastră, fiind cel mai mare băiat al familiei, al doilea născut, dumneavoastră ați avut 9 frați până la urmă, dar în perioada asta erați cel mai mare băiat din familie și al doilea născut și a trebuit să, deși aveați doar vreo 10 ani, că asta se întâmpla prin 1948, a trebuit să vă luați un job, să lucrați, să aduceți contribuția dumneavoastră familiei.
lângă noi era un domn, un cetățean, un frate maghiar care avea o mică fermă. Și el acolo făcea de toate, de la zarzavaturi până la pomicultură, cireșe, vie și așa mai departe. Și avea nevoie de ajutor. Și cât puteam eu, îmi dau seama la 10 ani ce puteam să fac, dar el nu îmi dădea lucruri prea grele de făcut. Ce era mai greu de făcut, avea hai să zic, o remorcă cu două roți, care o dată pe săptămână mergea la piață. Și el trebuia încărca remorca aia cu zarzavaturi sau cu ce avea nevoie și eu trăgeam remorca aia, așa ca și cum ar fi un cal care pus la căruță, trăgeam remorca. Nu era cine știe de grea, când dacă era grea nu puteam duce, dar totuși o duceam. Cred că vreo 4-5 kilometri de unde era ferma lui până la piață unde trebuia să vândă astea și după ce le vindea, asta trebuia adus înapoi, remorca, și făceam așa un dut de vino, dar ăsta, noi îl numeam domnul Ștefan. Era foarte înțelegător, știi? Nu punea presiune mari pe mine sau pe cei care lucrau împreună cu el. A fost totuși o perioadă grea ca să deveniți, într-un fel, bărbatul casei, dar doar 10 ani. Da, a fost, dar Dumnezeu m-a ajutat așa cum eram eu, dar m-a făcut așa să iubesc pe cei mai mici. Spre exemplu, făceam baie la surorile mele, le pieptănam, le făceam codițe, le pregăteam să ducă la școală. Bineînțeles, și mama făcea lucrul ăsta, dar eram ajutorul lui mama și făceam ce puteam. Și tot în perioada asta, cam prin 1949, a avut loc, ați experimentat o vindecare miraculoasă în familie. Vă amintiți episodul acela? Mi-amintesc foarte bine de episodul ăsta. Aveam un frate care le cheamă Petre și s-a îmbolnăvit. Era o boală necunoscută, a crăpat pielea pe el toate. Probabil că, nu știu cum, nu-i frumos, dar îi se vedeau intestinele și pielea toată era crăpată. Nu era crăpată în mâini, în palme și în tălpile picioarelor. Restul, tot corpul lui era ca o hartă care o vede. Și s-a dus la doctor și doctorul i-a zis: doamna Man, știi ceva? Zice, boala asta e necunoscută. Du-te cu el acasă, că în curând copilul ăsta va muri. Și nu vrem să ne înregistrăm noi cu copii morți la clinică aici. A venit mama acasă, așa cum sunt mamele, plânsă, și între timp a trecut pe strada noastră o femeie care era credincioasă la creștin după Evanghelie. Și a zis lui mama: doamna Nica, la noi la biserică a zis că dacă postești și te rogi, Dumnezeu poate să vindece. Nu garantează, dar Dumnezeu poate să facă lucrul ăsta. Hai să facem și noi. Și femeia aia i-a zis lui mama, zice: hai să postim de mâine 3 zile. Iar mama zice: eu vreau din seara asta. Și din seara aia mama n-a mai mâncat și 3 zile am postit eu, mama și femeia. Nu știu precis, la 3 zile sau 4 zile după postul nostru, fratele meu a început să ceară mâncare. Și în 47, în 48 era sărăcie mare și nu aveam de mâncare decât niște făină și mama a făcut un fel de griș, dar nu era griș, știu că îi spune cir. Și băiatul a mâncat cir.
și a mâncat 3 zile cir și după 3 zile a început să mănânce, după vreo săptămână a început să se închidă rănile, a început să nu mai sângereze și cam la vreo o lună și ceva s-a făcut bine, nu mai sângera nimica. Și atunci s-a dus la doctor și să vadă din nou și doctorul zice: doamna Man, te văd o femeie serioasă, ai venit cu alt copil să ne demonstrezi nouă că s-a vindecat copilul? Și zice: domnul doctor, vezi dumneatale, în actele dumneatale, cum era copilul ăsta și cum a fost. Și doctorul a zis, zice: numai o minune dumnezeiască a făcut lucrul ăsta. Dar ce s-a întâmplat? Și mama a avut ocazia să mărturisească pe Domnul la doctorul ăla și nu știu, s-a pocăit, el nu s-a pocăit, dar a rămas cu lucrul ăsta că Dumnezeu vindecă. Și asta a fost prima mărturisire a lui mama despre Domnul Iisus Hristos. Și pentru dumneavoastră, cred că a reprezentat o piatră de căpătâi în sedimentarea credinței. Sigur că da. Și eu am fost foarte bucuros când am văzut că rănile se închid și el începe să mănânce și să umble. Și dacă cineva vrea mărturia lui, veniți la biserică și eu vi le recomand pe el, că e la biserică la noi. Astăzi are 70, câți are? Are 73. 73 de ani. Da. Domnul. Asta se întâmpla, cum am zis, cam prin 1949, tata încă era în sanatoriu, dar la puțin de perioadă după aceea a fost externat și a decis să se boteze. Deci acum erați o familie care participa la adunările săptămânale. Mi-ați spus că biserica nu era foarte aproape de casa dumneavoastră. Cum era drumul până acolo și cum se desfășura o duminică? Dacă spun la cineva care cunoaște Bucureștiul, poate să-și dea seama. Dacă spun la cineva care nu cunoaște Bucureștiul, zice: da, se poate. Noi stăteam, îi spunea Comuna Progresul, aproape de închisoarea Gilava. Iar adunarea era în București, noi. Cel mai nord punct din București, în nordul Bucureștiului. Și până la biserică trebuia să mergem cu 2 tramvaie și pe jos mergeam cam 2 km sau 3 km de la noi de acasă până la tramvai. Nu era ușor pentru noi copii și nici pentru părinții noștri ca să mergem atâta timp. Cât timp dura? Trebuia să timpul nostru de mers de acasă până la biserică dura 2 ore. Plus, până ce ne îmbrăcam, până ce mâncam, până ce ne aranjam, era cam 3 ore și ceva. Și mergeam la biserică de la 9 până la 12, la 12 era pauza, până după masa la 5. În timpul ăsta, ce să faci? Să vin înapoi de acolo până la noi acasă era foarte, foarte greu. Ne trebuia încă 2 ore, 3 ore de veni, cum de obicei tramvaile mai întârzia și așa mai departe. Și la biserică acolo era casa pastorală. Și sora care era soția pastorului, câteodată ne invita să mâncăm la ei. Sau ne aducea mâncare în biserică și mâncam noi separat. Altădată veneam noi cu mâncare de acasă și ne chema la masă și mulțumim, noi avem mâncarea noastră așa și mâncăm și stăteam acolo până la serviciu de seara, iar seara veneam acasă, ajungeam pe la 10, 11, cam așa ceva. Dar cu toată lucrul ăsta vă mărturisesc că nu ne-a fost greu. Ne-a fost drag să mergem la biserică. Nu mai puteam ca să vină ziua de duminică să mergem la biserică. Și mulțumim la Dumnezeu că lucrul ăsta l-a sădit în inima noastră până în 2023. Da, așa este. Pentru noi, cei din Portland, e cunoscută seriozitatea dumneavoastră și punctualitatea dumneavoastră la serviciile noastre și prețuim
dăruirea și felul în care sunteți aici, duminică de duminică. Asta a fost perioada după ce tata s-a botezat, între 1950 și 1955, poate în care erați copil încă acasă, la părinți. Cum a fost copilăria dumneavoastră în casa lor și cred că am mai spus, copilăria mea în casa lor a fost în așa fel că de mic am început să muncesc și să fac ceva pentru familia noastră și n-am simțit niciodată ca o povară lucrul ăsta, ci am simțit din dragoste, din apreciere și n-am simțit o greutate. De asta de mic, după ce tata a venit și a început și el să lucreze ce putea el să facă, l-am ajutat și am lucrat împreună cu el. Am lucrat la săpat la porumb, unde era ferma acolo la noi. Câteodată ajutam la coasă, care e o muncă care nu e așa ușoară, dar totuși mi-a plăcut să mă involv și să-l ajut pe tata la lucrurile care erau necesare, care le puteam face, bineînțeles. Aveați 9 frați, adică în total ați fost 9 copii la părinți. N-a fost foarte ușor, viața nu era chiar așa de ușoară atunci în București și cu 9 copii, dar cu toate acestea părinții dumneavoastră erau foarte ospitalieri și darnici. Ce vă amintiți din... Mi-amintesc bine că nu în fiecare săptămână, dar cam la 2 săptămâni sau la 3 săptămâni ziceau dânsii, mergem la rugăciune la fratele Man. Și veneau la noi la rugăciune, altădată era vreme bună, frumoasă, vara mai ales, altădată era vreme mai ploioasă, veneau și atunci când era vreme mai ploioasă, dar era așa o dragoste între noi că ne miram și noi de noi cum ne putem iubi așa ca frații. Și vreau să iau alt exemplu. Iartă-mă, te rog. Odată m-am dus la Suceava, unde era biserica aia mare, la Rădăuți, mai încolo, și familia mea s-a dus înainte, Viorica cu ceilalți, și la urmă m-am dus și eu, că lucram pe mașină și n-am putut să mă duc. Și când m-am dus acolo, n-am știut ce să fac. Și am întrebat pe un om. Zic, domnule, spune-mi și mie. Zic, unde e adunarea de pocăiți? Oh, stai că spun eu, zice. Eram îmbrăcat mai domn, știi, decât ei. Zice, să le dai o amendă la ăștia, să-i scuturi, că ăștia să iubesc mai mult ca frații, domnule. Nu știu ce cu ei, că așa se ajută unul pe altul de miel. Dar dumneavoastră mi-ați zis că părinții erau foarte serviabili și slujau comunitatea și faptul că găzduiau deseori frați care poposeau la dumneavoastră, iar mi-a spus că în timpul adunărilor de rugăciune, atunci când se întâmplau în sezonul ploios, veneau frații cu noroi pe cisme și mama dispărea la un moment oportun și mergea și le spălea la toți încălțămintea, că atunci când oamenii o să plece acasă să le găsească curate. Au fost adevărate exemple pentru dumneavoastră. De asta spun că mama a fost un bun exemplar și mulți au văzut lucrul ăsta și da, așa a fost. Având astfel de exemple, a fost cumva de așteptat ca dumneavoastră să le călcați pe urme și la câți ani ați hotărât să vă botezați? În timpul ăla erau foarte puțini tineri la biserică. Că era în perioada aia când partidul căuta să colecteze cât mai mulți tineri. Și unii care, chiar din biserică, care erau mai slabi,
cu Uniunea Tineretului Comunist, cu Șormii Patriei, cu Tineretul și așa mai departe. Și atunci, în 53, a fost o... Cum îi spune, domnule? Uniunea Tineretului UDC-ul a fost cu TC-ul a fost o sărbare mare din toată Europa. Veneau un congres al tinerilor și au venit mulți tineri din alte țări în România și tinerii noștri s-au împrietenit cu ei și au luat din obiceiurile lor și așa mai departe. Și atunci când m-am botezat eu, au mai fost încă 2 fete care s-au botezat și atunci am hotărât noi să ne botezăm și zicea cineva, zice, sunteți frați de cruce, cum zicea chestia asta și mulțumesc la Dumnezeu că atât eu cât și ele am rămas credincioși până în ziua de astăzi. Deci a fost o întoarcere serioasă la Dumnezeu. Nu a fost că zice tata sau mama sau că de obicei, nu știu cum e aici, dar de obicei în România, când e timpul ăsta de căsătorie, mă botez ca să mă pot căsători și lucruri de astea, da? Dacă nu te botezi ca să te pocăiești cum trebuie, s-ar putea să dureze, s-ar putea să nu dureze. Avem un frate în România care tot așa a venit la biserică să se căsătorească cu o fată din biserică. Și fata a zis, nu mă căsătoresc cu tine că tu ești necredincios. Da, dar mă pocăiesc. Și dacă te pocăiești, nu te pocăiești pentru mine. Omul ăla s-a pocăit într-adevăr și a fost un mare predicator și pe urmă s-a căsătorit cu fata asta, dar s-a întors la Dumnezeu, să zic așa, nu mai mult pentru fata aia, ci pentru că a simțit chemarea lui Dumnezeu. Da, n-a fost cazul la dumneavoastră, că dumneavoastră aveați 17 ani când v-ați botezat, din câte știu, și când v-ați căsătorit aveați vreo 20 de ani. În 1959 a fost când ați cunoscut-o pe sora Viorica, sau în 1900, cred că ați cunoscut-o, mi-a spus sora Viorica că în noiembrie 1958 și pe urmă în februarie 1959, cam la 3 luni după ce ați făcut cunoștință, v-ați căsătorit. N-am greșit. N-ați regretat? N-am greșit. Dorința mea de când am început să mă uit după fete, să zic așa, a fost așa că vreau să mă căsătoresc cu o fată credincioasă. Chiar dacă ar fi să aibă ceva de defecte, ceva handicap, dacă știu că de la Dumnezeu vreau să mă căsătoresc cu ea. Și Dumnezeu a văzut lucrul ăsta, ce vreau eu, și mi-a dat-o pe Viorica, care e frumoasă, e gospodină, nu are niciun handicap, e o mamă bună, e o gospodină bună, are calități foarte bune. Și consider o binecuvântare de la Dumnezeu, pentru că Dumnezeu a văzut că vreau să mă identific și la cei care au handicapuri, nu numai la cei, uite, mă uit după asta că e frumoasă și ca ea nu este alta. Nu. Dar mi-ați spus că v-au plăcut obrajii ei roșii, era fată de la țară, de la Suceava, și ați remarcat în București când ea venise la nunta. A venit în vizită la fratele ei, la nunta. Ați locuit, după ce v-ați căsătorit, ați mai locuit 20 de ani în România. Era perioada comunistă, între 1959-1979, o perioadă care pentru mulți însemna greutăți, lipsuri, perioadă economică nu foarte prosperă și mai mult pentru creștini era o perioadă în care mulți sufereau persecuții sau prigoană. Dumneavoastră ați avut anumite întâlniri cu securitatea, cu băieții cu ochii albaștri, cum li se spunea? Da, am avut câteva întâlniri. În timpul ăla eu lucram șofer la ONT, Oficiul Național de Turism. Și
am intrat acolo prin pile cu niște cunoscuți, știi, care mi-au favorizat lucrul ăsta. Și am lucrat câteva timp acolo. La un moment dat, când mă duceam să-mi iau foaia de parcurs, că să dădea în fiecare zi și trebuia să scrii unde ai fost, ce ai făcut, cât ai stat, cât ai condus și așa mai departe, de la ghișeu de acolo mi-a spus, zice, tovarășul Man, azi ești chemat la birou, la ONT, la sediul central. Și eu, în micinia mea, eram așa de bucuros că înainte de asta dădusem examen pentru autobuz, să mă duc șofer pe autobuz, ca să mă duc și în afara țării, să câștig ceva mai bine ca pentru familie și așa mai departe. Și în sfârșit mă duc la ONT, la birourile centrale. Și mă duc acolo și îi spun la cine era la ghișeu acolo, zic, m-a chemat tovarășul director Marinescu. Persoana de acolo se uită și așa la mine și zice, domnule, zice, nu-i niciunul director Marinescu aici. După ușă era, ăsta cum zice ea, omul cu ochii albaștri, securistul. Și zice, eu te-am chemat. Vină cu mine. Zic, unde să merg cu dumneatale? Zice, vină cu mine, mergem până la sediul miliției și pe urmă eu te aduc înapoi. Am lăsat mașina mea acolo, el cu mașina lui m-a dus la sediul poliției acolo și, zice, ia loc aici să stăm puțin de vorbă. Și zice, tovarășul Man, te-am chemat aici să mai stăm de vorbă, am aflat de dumneatale, ești un om cinstit, ești un om muncitor, ești un om așa. A început să mă perie peste tot și ai o familie grea, soția nu lucrează, ai 5 copii care sunt la școală, pardon, 4 copii aveam, 4 copii care sunt la școală și au și ei nevoie de cărți, au nevoie și ei de înghețat, au nevoie de cutare și de cutare. Și zice, noi ne-am gândit că am vrea să te ajutăm cu lucrul ăsta, dar avem o cerință la dumneatale, zice, să ne spui și nouă, să nu scrii nimica, dar să ne spui și nouă lucrurile de la biserică, cum e la biserică și câteva întrebări pe care le avem noi, spune, să ți le punem. Și a început să mă întrebe cine a predicat la biserică, cât a ținut predica, cine a fost, dacă a fost un străin și așa mai departe. Și, mă rog, am spus eu ce am știut și am mai stat așa puțin de vorbă și pe urmă zice, s-a dus timpul, zice, o să stăm de vorbă săptămâna viitoare. Și zice, ne întâlnim tot aici, în același loc. Săptămâna viitoare, când m-am dus, tot așa m-a luat acolo pe scaun și zice, hai să mai stăm de vorbă. Ce s-a mai întâmplat, ce cutare? Și zice, m-a întrebat de cumnatul meu de Vasile, care era la închisoare, m-a întrebat de alți frați, zice, dumneatale, în timpul liber conduci o mașină particulară. Zic, da, e mașina unui frate care nu are carnet și conduc eu. Ai fost la Ploiești, ai dus Biblie la Ploiești. Zic, nu, n-am fost la Ploiești, n-am dus Biblie la Ploiești. Ai fost la Pitești. Ai dus Biblie la Pitești, ai mai dus ceva? Zic, nu, domnule, n-am fost la Pitești. N-am dus nimic acolo, la Pitești. Ai mai fost în cutare loc? Zic, nu, n-am mai fost. Cum, domnule, noi avem informații că ai fost și dumneavoastră spui că n-ai fost. Zic, da, am curajul să spun că n-am fost, pentru că n-am fost. Dar nouă ne-a spus cineva că ai fost. Zic, domnule, nu știu dacă i-am zis, domnule, zic, dacă am fost, de ce nu m-ați oprit atunci când am fost acolo? De ce mă anchetați acum după o săptămână, 2 sau 3? Zic, trebuia să mă opriți acolo, să spui, uite, te-am prins aici, ai fost așa și atunci lucrurile erau gata. Zic, cu atât mai mult, zic, la noi la biserică, e un agent al dumneavoastră care vine și face pe credinciosul. Cântă cu noi, se roagă cu noi, dar de unde știi că e așa? Păi zic, l-am mirosit noi, că nu-i de-al nostru, că e de-al dumneavoastră. Și asta o știi? Da, zic, și câte și asta o știu.
Doamne, văd că știi cam multe. Zice, săptămâna viitoare ne întâlnim iarăși. Și zic, săptămâna viitoare nu ne mai întâlnim iarăși. Cum poți să-mi spui mie că nu ne mai întâlnim iarăși? Vă spun așa, că ne întâlnim iarăși numai dacă îmi trimiteți o carte poștală, o invitație cu carte poștală și menționați acolo pentru ce mă chemați. Altfel nu viu, să știți. Oricât ați fi dumneavoastră, zic să știți că nu viu. Fraților, din timpul ăla nu m-a mai chemat. Nu știu ce a făcut, nu știu ce a vorbit, cu cine a vorbit, dar când a văzut că știu că agentul securității vine la noi și face pe credinciosul și că mă bănuiește că am fost cu mașina în cutare și cutare loc. Zic, nu, am fost undeva, zic, am fost undeva la țară și am luat porumb pentru găinile lui X. Dar zic, cu Biblie n-am fost. Am fost o altă dată, că nu știau ei, dar asta e altceva. Au încercat deci să vă racoleze. Da. Prima dată v-a luat cu binele, v-a periat, v-a lăudat. A doua oară au început să vă amenințe, să încearcă să vă prindă cu ceva. Dar cu toată aceasta n-ați cedat. Da. Și în perioada aceea era foarte cunoscută lozinca, lungă e mâna securității. Și îi reprezenta un pericol real pentru credincioși. Cu toate acestea, nu v-a fost teamă să vă implicați în transportul și distribuirea de Biblii și n-ați ezitat să îl slujiți pe Dumnezeu în felul acesta. Da, adevărat. Ne puteți? Asta era un lucru ilegal în perioada aceea. Dacă erați prins, riscați să faceți ani grei de pușcărie. De altfel, cumnatul noastră pe care îl menționați adineauri, fratele Vasile Răscol, a făcut 2 ani de închisoare din acest motiv. Povestiți-ne un episod în care ați avut ocazia să slujiți pe Dumnezeu în felul acesta. Mi se pare că în 79 a fost o nisoare mai mare în București și nu putea să meargă decât mașinile cu 2 diferențiare sau mașinile grele. Eu în perioada aia lucram pe un autobuz care ducea muncitorii din București, în afara Bucureștiului, la Chitila undeva, și restul făceam alte lucruri care mi se cereau. Și în timpul ăla a venit Vasile, cumnatul meu, și zice, Nelu, avem o problemă. Zic, ce se întâmplă? Zice, a venit o mașină din Germania cu Biblii și cu alimente și trebuie neapărat să plece în seara asta înapoi. Mașina asta, minivanul ăla care este, trebuie descărcată în seara asta. Că omul ăla, mă rog, așa și-a făcut el planul, nu știu cum. Și zice, trebuie să-l descărcăm. De unde să-l descărcăm, domne? Că zic, nu putem. Trebuie să... Și atunci Dumnezeu mi-a deschis mie ochii, sau mintea, mai bine zis, și știam eu un loc de parcare așa mai mare, în spate, la Casa Scânteii. Și zic, am aflat unde. Hai să mergem în spate la Casa Scânteii. Și am mers în spate la Casa Scânteii, ca să fiu, să zic așa, chipurile că fac ceva, am deschis capota de la autobuz, am scos furtunul de aer, ca să zic că ajut pe omul ăla care e în spatele meu, știi? Și ăla a venit în urma mea și am început să descărcăm din mașina lui în autobuz. Era aproape gata. Și în timpul ăsta, cum zice proverbul, colac peste pupoză, vine poliția cu girofarul. Se oprește la noi acolo. Ce faceți aici? Zic că l-ajut pe dânsul. Ajută-l repede ca să nu încurcați circulația și plecați odată de aici. Cât se poate de repede plecați de aici. Ăla nu s-a dat jos ca să vadă ce facem noi. Nu m-a deschis ușa, a pus piciorul jos și a văzut și a plecat înapoi. Și Dumnezeu ne-a ajutat ca să descărcăm un minivan complet și să
să luăm tot ce a fost acolo, Biblii și lucruri, să le luăm de la el și să le punem la mine în autobuz. Și l-am pus la mine în autobuz, el a plecat, noi am plecat și salutare. Problema era că unde trebuia să le descărcăm era o pivniță mare, un bordei sau știu eu cât. Și Vasile, cumnatul meu, spune: Nerule, zice, aici e o femeie care nu doarme toată noaptea, e cu lumina aprinsă. Ce ne facem? Zic, nu știu, vedem noi ce să le facem. Înainte de a ajunge acolo, ca să vezi cum lucrează diavolul. A început să sune claxonul meu la mașină. M-am dat jos, am tras firul, că era cu curent, m-am ars la mână, în sfârșit. Ne-am dus până la acolo, baba noastră, femeia, nu era acasă sau știu eu ce făcuse cu ea. Am luat jumate din încărcătura care am avut-o, am dat acolo jos în magazin lui omul ăla. Nici el nu era acasă, dar ne-a lăsat cheia și toate astea, nici el nu era acasă și am plecat. Al doilea transport trebuia să-l duc la tata acasă, că tata avea loc unde să pună Bibliile, știi? Și când am ajuns aproape de casă, era miliția călare. Ce faci aici? Zic că mă duc până la Neaurel. Dar cine-i Neaurel? Zic, e tata al meu. Ei, dacă e tata, îl duce. Și m-am dus, am descărcat și al doilea transport, am golit mașina și dimineața am fost bun de dus la lucru. Asta era cam pe la 2-3 noaptea. Dar Dumnezeu ne-a ajutat de am făcut așa de nu ne-au prins sau nu ne-au bănuit unde ce facem noi, știi? Și la fel ca femeia aia care a fost depravată. Unde sunt discoatele? Păi a fost aici. Duceți-vă și căutați-le. Așa și noi. Am scăpat ca prin urechile acului. Dar am scăpat, mulțumim la Dumnezeu. Dumnezeu v-a protejat și de ochii miliției, și de urechile vecinei care nu dormea și cu toate că clasonul a sunat, nici n-a auzit, nici n-a văzut nimic. Că... Și nici oamenii care erau pe stradă, că mai erau, că asta era cam pe la 10 jumate, știi? Când ați început... Da. Când am început transportul. Da. Au fost perioade dificile, așa cum spuneam, și din punct de vedere economic și din punct de vedere a persecuției pentru creștini, dar Dumnezeu v-a binecuvântat cu 5 copii și cred că au fost și momente de bucurie să aveți casa plină de copii. Cum era perioada aceea în familia dumneavoastră? Nimeni nu poate să spună decât cei care au copii, știi? Fiecare copil e cu drăgăciunile lui. Fiecare copil e cu simpatia lui. Fiecare copil e... cum să spun eu, cu apucăturile lui, cu toate asale lui. Știi? Toți zic că fata cea mai mare, Cornelia, e favorita mea. Dar eu zic că nu e, toți sunt favoriții mei. Aveți 3 fete și 2 băieți. Da, că la toți zic, tu ești favoritul meu, tu ești favoritul meu. Așa că nu sunt așa. Dar probabil că are dreptate. Fiind cea mai mare, oarecum ne-am legat inima de ea, știi? La învățătură a fost cea mai bună, a învățat bine, e doctor, ceilalți fiecare au făcut facultate, fiecare e la casa lui, cu familia lui, cu problemele lui, bune sau mai puțin bune, dar toți copiii noștri sunt satisfăcuți de lucru pe care l-au făcut și de situația în care sunt, știi? Nu-i niciunul bogat, dar toți au ceea ce le trebuie și au strictul necesar. Dumnezeu le-a purtat și lor de grijă și le poartă în continuare. Pe de altă parte,
locuind în București în perioada aceea, erați contemporan cu nume mari a credinței, Richard Wurmbrand, Aurel Popescu, Costache Ioanid, Niculiță Moldoveanu. Ce vă amintiți din interacțiunea noastră cu ei? Niculiță Moldoveanu era la Sibiu, dar îi plăcea să vină la București și să aibă părtășie cu cei care i-ați menționat dumneavoastră și cu alții, că nu făcea separatism, că Mirela să nu vină sau X să nu vină, știi? Când ne întâlneam cu toții, era într-adevăr o părtășie care dura până la miezul nopții, știi? Pe fratele Richard l-am cunoscut înainte de a merge la închisoare. L-am cunoscut și când a fost la închisoare, i-am cunoscut familia, și când a fost și sora Bința la închisoare, mergeam pe la ei înainte de închisoare. Așa cum am spus, mama era foarte darnică și din ce avea le dădea și mă trimitea pe mine. Du-te până la fratele Richard, du-te până la Aurel Popescu, că a fost o perioadă când Aurel Popescu a rămas fără servici. Fratele Ioanid, tot așa. Fratele Ioanid a fost un om sărac. El fiind artist, s-a lăsat de artistul pe care îl făcea el unde câștiga bani și a început să facă poezii pentru Dumnezeu și să mai facă câte o pictură așa unde mai îi cădea un ban, știi? Așa. Și eu eram, să zic așa, poștarul care mă duceam pe la ei și le duceam ce mama îmi dădea. Ouă, cartofi, fasole și lucruri de astea de mâncare. Plus părtășile care se făceau unde nu era un loc fix, ca să nu afle poliția. Era la fratele Nicu Tudorache, era la noi, era în altă parte, de fiecare dată era în altă parte, ca să nu fim, știi, deși, da. Pe fratele Wurmbrand mi-a spus că dumneavoastră l-ați dus la aeroport în 1966, când a putut să părăsească România după 14 ani de temniță. Și pe el l-am dus la aeroport și pe fratele ăsta care era în Chicago, care a venit primul aici. Că nu știu, Pit Popovici știu că a venit... Nu, pe Alexa Popovici. Alexa Popovici. Alexa Popovici a fost la noi la biserică și și-a luat rămas bun și zice, acum trebuie să găseți pe cineva să mă duc la aeroport. Și am zis, eu vă duc la aeroport. Asta a fost înainte de 66, a fost... Da, în 64, 65, cam așa ceva, da. Iar fratele Ioanid, din câte știu, era un apropiat a familiei Răscol, familiei sorei Viorica. Din câte mi-a spus, chiar le-a scris poezii și socrului dumneavoastră și soacrei dumneavoastră. A fost el s-a născut în Bucovina de Nord, deci aproape de familia, sora Viorica este din Suceava. Erau vecini acolo, erau destul de aproape și cred că de atunci se cunoșteau. Nu știu precis de când se cunoșteau, dar noi l-am cunoscut când el n-a mai pictat și n-a mai scris poezii pentru partid și pentru asta și am aflat prin surse, așa, prin cunoștințe că el nu duce destul de bine cu alimentația și am căutat prin mama și prin alții să-l ajutăm să supraviețuiască. Iar fratele Ioanid a fost ultimul care a venit în America din grupul nostru, să zicem așa, știi? A venit înaintea dumneavoastră? Nu, a venit mult în urmă. Da, după ce a murit soția dânsului, da, cred, prin 80. Dumneavoastră ați decis să emigrați în 79, adică ați decis mai devreme, dar până când au durat formalitățile... Astea, încă o dată am avut harul de la Dumnezeu și bucuria să-i aduc pe toți.
Să mă duc cu ei la immigration, să mă duc cu ei la pașapoarte, să mă duc cu ei. Era mai cunoscut acolo și mă duceam cu ei cu toți și până la urmă la avion cu ei, știi? Și toți absolut au plecat înainte și zic, rândul meu nu mai vine. Deci dumneavoastră ați rămas ultimul până s-au îmbarcat toți și... Răscol chiar mi-a spus, zice, Nelule, tu ai avut o sarcină din partea lui Dumnezeu să-i ajuți pe toți ca să vină, că nu știau să descurce cum trebuie. Da. Deci în 79 va venit rândul și la dumneavoastră, ați ajuns prima dată în Detroit pentru câteva luni și după aceea v-ați mutat la Portland și de atunci sunteți aici. Am stat 2 luni de zile în Italia, pe urmă am venit în Detroit, că acolo era fratele lui Viorica, Nicolae, și mai era un frate care era pastor la Pentecostale, Ionica Buia, și am stat la el câteva luni de zile. Pe urmă Vasile ne-a bătut la cap că să venim aici, că aici e ca la Predeal, ca la Sinaia, că e bine, că o să găsești de lucru și așa mai departe. Și am venit și de atunci suntem aici. Am stat 1 an și ceva în Scapus, e un orășel mai mic. Pe urmă cineva ne-a făcut cunoștințe și am cumpărat loc de casă aici și am construit casa aici. Da, deci de 40 de ani, 44 de ani sunteți în America. Glumeam înainte să începem să filmăm că sunteți mai mult american decât român, că ați locuit mai mult pe meleagurile americane decât pe cele românești. Știți gluma aia? Român am uitat-o și engleza n-am uitat. Da, e o realitate pentru mulți dintre noi. Dar totuși, de când suntem în America, n-au venit copiii cu noi să ne traducă. Ce am putut să învățăm la Rock Creek PCC, am învățat și am rămas cu alea și ne-a mai ajutat câteodată. Acum, spre exemplu, în ultimul timp, când Viorica are probleme cu inima, automat vine cineva să o traducă, că zice că problema cu inima e foarte sensibilă și trebuie să înțelegi toate detaliile. Dar altfel, ne-am descurcat așa, mai cu stânga, mai cu dreapta, mai cu trecutul. Da. Cum a fost? Aveați 40 de ani când ați venit în America. Cum a fost adaptarea și schimbarea? Că a fost o schimbare mare să schimbi țara. Pentru mine și pentru copii a fost mai ușor. Pentru Viorica a fost mai greu. Că, mă rog, cred că așa sunt femeile. De când sunt aici, n-am văzut o femeie în rochie, în fustă. N-am văzut o femeie cu pantofi. N-am văzut cu tare, n-am văzut. Observa lucrurile astea, da, diferențele de îmbrăcăminte, de cultură. Toată lumea la pantaloni, știi? Acolo la biserica unde am fost, în biserica americană unde am fost, era o soră foarte așa ca noi, care umbla să ajute oamenii. Și a mers cu mine la Employment Division. Și ne-am dus acolo, m-a întrebat aia ceva, știi cum zice vorba, tu de Veneția. N-am știut nimic. Tu fă de Veneția. Și aia îi zice lui femeia asta care am fost cu ea, zice, omul ăsta trebuie să meargă la școală, să învață engleză, probabil că meserie știe el, dar trebuie să meargă la Și atunci ne-am dus și ne-am înscris la Rock PCC. Fratele Aurel venise și el nu de mult. Păi, John, dacă te duci la școală, mergi și eu la școală, că și eu vreau să învăț. La Aurel Popescu. Și a mers și el, tante Valerica, eu, mama lui Pușa, încă, am mers mai mulți, știi? Și dați clasă de engleză. Când profesoara ne-a zis, acum știți să vă descurcați, Viorica zice, am pierdut timpul degeaba, n-am învățat nimic. Dar pe urmă, umblând prin lume și la servici, că i-a găsit undeva la croitorie, eu am găsit iarăși la mecanică, ne-am descurcat, știi? Așa cu mica noastră engleză.
Știu că pentru sora Viorica a fost un pic mai dificilă emigrarea, pentru că era ultima din familia dânsei care a plecat din România. Ei au fost 8 frați și mama dânsei a fost foarte legată de sora Viorica și la puțin timp după ce ați plecat din România, cât încă erați în lagăr în Italia, așteptând pentru acte, dânsa a trecut la Domnul și asta a fost o lovitură mare pentru sora Viorica. Problema ei a fost, fiind mamă și fiind cu copiii, să-i controleze cu lecțiile, nu știu ce, când a venit aici a ajuns handicapată. Nu lecții, nu nimica, copiii se duceau la școală, îi învățau, au învățat binișor și mai spunea, mamă, tu nu știi nimic. Și pe ea asta... Nu s-a mai simțit așa de utilă și de folos. Eficace, zice, nu mai știu nimic, i-am pierdut. Gata, zice, nu mai știu. Dar Dumnezeu le-a purtat de grijă și au propășit și fără intervenția mamei. Au făcut acolo la liceu, pe urmă au făcut dincoace, am mers la facultate și așa mai departe. Nu ne mai lăudăm cu asta. Chiar dacă ați schimbat țara și limba și serviciul și prietenii, un lucru a rămas constant în viața dumneavoastră de-a lungul timpului și acela a fost apartenența la Casa Domnului și frecventarea cu strictețe a programelor bisericii. De altfel, dumneavoastră ați fost martor la începuturile bisericii în care suntem aici, Biserica Romanian Baptist Church of Portland. Am fost printre primii aici, dar pe urmă, într-o perioadă, nu știu ce s-a întâmplat, că am lipsit o lună de zile și în timpul ăsta ei au făcut membrii comitetului care sunt și așa mai departe. Eu nu sunt în membria, dar participant la biserică am fost de când a fost. Cam câte familii erau? Cum au fost începuturile? Încă o dată spun. Asta a fost prin 1983, începuturile a fost foarte familiară, foarte aproape am fost unii de alții. Eu nu l-am cunoscut pe Victor Dumitrescu în România, nu l-am cunoscut nici pe Cioruță, nu l-am cunoscut nici pe Nelu Lupeanu, n-am cunoscut pe nimeni din ăștia care erau acolo. Dar când am văzut că noi stăm acolo și vorbim așa frățește și ne apreciem unul pe altul, ce zice la studiu biblic și suntem așa împreună, știi, și vorba, ne îmbrățișeam când intram și când plecam și când asta, am zis, Doamne, asta e adevărată biserică. Acum nu vreau să critic biserica altă, pentru că eu am fost 5 ani de zile la Biserica Pentecostală și am fost casier acolo și am fost în membrul comitetului și așa mai departe. Dar copiii au făcut ca să venim aici. La copii le-a plăcut. Ne-a plăcut și nouă, bineînțeles, dar acolo nu e bine cuvântul ăsta. Nu-i debandată, era altceva. Un pic, n-a fost organizare. A fost organizare, așa. Tinerii care erau de seama noastră, de seama copiilor noștri, îți scriau bilete, ieșeau afară, se duceau, se plimbeau, cine știe pe unde se plimbeau ei. Când se termina biserica, erau prezenți acolo ca să meargă cu părinții înapoi acasă, știi? Era un fake de biserică, știi? Și nu că ai noștri erau mai, nu știu cum, dar nu le-a plăcut chestia asta și le-a plăcut aici unde eram cu toți împreună. Că au încercat și ai noștri să facă așa. Că noi mergeam la biserică și ei rămâneau acasă. Noi mergeam la Pentecostal și ei rămâneau acasă, știi? De ce n-ați fost? Păi ne-am sculat târziu, Păi stai puțin, măi, dacă e vorba pe așa. Mergem cu toții. Ori la baptiști, ori la pentecostali. Mergem cu toții, nu o familie, mergem în 7 biserici. Zic, nu e regulă chestia asta. Și până la urmă a dat Dumnezeu și am mers cu toții. Și am fost cu toții mult timp, până ce a venit timpul căsătoriei, unii au plecat la școală, alții în alte părți și așa mai departe.
Dar dumneavoastră ați rămas aici, uite, 40 de ani. Anul viitor se fac 40 de ani de la înființarea bisericii, în 1984. Au fost ani binecuvântați, chiar dacă presărați cu încercări aici colo, și una din ele, care a fost poate cea mai grea perioadă din viața dumneavoastră, a fost încercarea cu Corina. Acum câteva minute ne-ați povestit de felul în care părinții dumneavoastră au trecut printr-o problemă similară cu fratele dumneavoastră care s-a îmbolnăvit. Și 50 de ani mai târziu, deci asta s-a întâmplat cu fratele dumneavoastră în 1948, 50 de ani mai târziu, în 1998, dumneavoastră a trebuit să treceți printr-o vale cu Corina. Puteți să ne spuneți un pic din perioada aceea ce s-a întâmplat? Perioada asta a fost o încercare foarte grea pentru mine. În mod deosebit, Corina a fost o fată cam ambițioasă, să crampona la orice ziceam eu. Și pentru asta am iubit așa cum a fost. Și când am auzit că e bolnavă și e internată în spital și are operație, nu știu să zic așa, câte zile, dar nu la rând, în perioade așa, am plâns și mă rugam la Dumnezeu pentru ea. Și Corina mi-a fost cea mai lipită de inima mea în perioada asta. Când am văzut că nu se poate mișca, când am văzut că umblă cu cărciorul, când am văzut că nu poate să... zice, uite, știi ceva? Pus să spăl vasele. A pus ăsta invers, a stat pe el și a spălat vasele. Uite, pot să fac ceva. Uite, pot să mă încalț. Pot să fac o tare. Ce bine că pot să fac. Și v-am mai spus eu, avea spitalul i-a dat pe cineva de la terapie și să facă exerciții. Și a făcut exerciții să urce scările, cum ar fi aici. 2 scări. Și a urcat 2 scări și Sorin, soțul ei, zice: Corina, ce-ar fi să urci 3? Ia încearcă. Și a urcat 3. Și a văzut că poate să urce 3 și câtva timp a urcat 3, pe urmă a urcat 4, a făcut 5 și a zice: gata, pot acum să urc scările. Că la ei de jos trebuie să urce scările. Cum urca scările? Stătea în fund și făcea așa, mai urca o scară, mai stătea în fund, mai urca o scară. Și când am văzut așa, mi-a rupt inima și când am văzut că nici în mașină nu poate să urce, am zis: trebuie să cumpăr un minivan, să facem o rampă și ceva ca să o putem duce. Și am dus-o de câteva ori cu minivanul și era primăvara, s-a uitat la flori, îi plăcea florile, uite ce frumos, tată, ia-mi eu și pe asta, tată, ia-mi eu și pe asta, hai că avem unde să le punem. Și când am văzut că progresează mai mult, mi-am lipit inima de ea, la fel ca și de ceilalți, că nu pot să spun că și aia mică mi-e dragă, Lidiana, care da, și toți, că așa e tata, că și Biblia zice așa, că când iubește tata, nu iubește nimeni. Așa. Deci a fost o perioadă de aproape 6 luni în care Corina n-a putut să meargă. De altfel, doctorii i-a și spus că nu o să mai poată să meargă și i-a mai spus și că nu o să poată să aibă copii. Ei erau tineri căsătoriți. Dar Dumnezeu v-a dat o încurajare pentru ea și îmi spuneați că un psalm, o să vă-l dau să-l citiți dumneavoastră, un psalm care ați avut pe inimă să îl trimiteți, mai ales că în perioada aceea era descurajată poate și poate trecea prin depresie uneori, dar a spus că psalmul 94
Versetul 18 și 19 a fost o încurajare. Tot așa. Eu mă rugam și când am citit psalmul ăsta, mi-a venit așa în gând. Ăsta trebuie să-l citesc lui Corina. De n-ar fi fost Domnul ajutorul meu, de curând aș fi sufletul meu în locuința morților. Ori de câte ori zic, mi se clatină piciorul, dreapta ta mă sprijinește. Bunătatea ta, Doamne, mă sprijinește întotdeauna. Și ăsta l-am dat ei și ea mereu citea asta, zice, ăsta e versetul meu preferat și dacă zice că Domnul e așa care, când mi se clatină piciorul, mă întărește, sunt sigur că se va întâmpla lucrul ăsta. Vreau să mărturisesc încă cineva care mi-a spus, zice, a rămas fără servici. Da. Și am citit Psalmul 25. Și când am citit Psalmul 25, am zis, păi dacă Domnul se îngrijește de lucrul ăsta, ce să mă mai îngrijesc și eu? Și după 2 ore l-a sunat cineva și l-a chemat la servici. Dumnezeu este drept să ajute și să facă lucrul ăsta. Deci asta a fost experiența cu Corina, care a fost pentru noastră o altă piatră de aducere aminte și v-a întărit credința și a rămas ca o temelie, ca o altă cărămidă, poate, din fundația credinței dumneavoastră. A fost o bază în care la așa ceva nu te poți clătina, nu poți să zici nu. Nu poți să zici nu, știi? Nu poți să zici nu, nici cu fratele meu, nici cu Corina, nici cu Corina, nici cu alții care s-au întâmplat așa în viața mea de, să zic așa, de pribeag, de când umblu pe calea Domnului, câte lucruri am văzut și câte s-au întâmplat adevărate la care nu poți să spui nu poți să spui, uite, s-a întâmplat asta în Vrancea. Și nimeni nu știe unde e Vrancea și când te duci acolo, nimeni nu știe. E ceva pipăibil, e ceva care se poate testa. Ați experimentat-o pe propria piele, cum se spune. Și astăzi Corina e o mamă fericită, are 3 copii. Ea spune că își amintește că dumneavoastră v-ați rugat pentru ea la ziua mamei, în anul în care încă era, cred că, în scaun cu rotile. V-ați rugat pentru ea să poată și ea să devină mamă. Atunci când ați văzut-o că era alături de surorile ei și cumnatele ei care aveau copilași mici și ați văzut că își dorea, bineînțeles, și ea să fie o mamă. Și v-ați rugat pentru ea și ea a simțit că Dumnezeu a răspuns rugăciunii dumneavoastră și ca urmare... Ea a simțit lucrul ăsta și a crezut că și ea poate să fie mamă. Deși era în situația asta care nimeni nu putea să zică o să fii mamă, totuși ea, prin credința ei și prin rugăciunea, nu m-am rugat. N-am darul ăsta de la, să zic eu așa, de la Dumnezeu, să mă rog pentru cineva să se facă bolnav sau să fie cu tare. Dar am văzut de multe ori că Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea. Așa slab cum sunt, așa plin de greșeli, așa cum numai Dumnezeu știe viața mea, am văzut că Dumnezeu ascultă rugăciunea. Și recomand ca toți frații și surorile să se roage și așa cum zice cuvântul Dumnezeu, să te rogi cu credință. Dacă te rogi cu credință, să crezi că capeți ceea ce te rogi. Nu știu eu că nu se mută muntele ăsta. Da. Slavă lui Dumnezeu. Ți-am luat timpul tău. E foarte frumos ce a spus și acum tot aveți ochelari. Vă vreau să citiți și versetul dumneavoastră preferat, că mi-a spus că aveți un verset preferat. Am versetul ăsta preferat și l-am avut, hai să zic, de mic copil. Iosua 24:15, a doua parte versetului. Da. Cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului și Dumnezeu să mă ajute pe mine și pe voi care sunteți aici și vă mulțumesc pentru timpul care vi l-ați luat să fiți împreună cu noi și să avem lucrul ăsta care
Dumnezeu să facă să fie de folos celor care îl vor vedea, care îl vor auzi. Și noi ne dorim la fel și vă mulțumim pentru seriozitatea dumneavoastră, pentru implicarea noastră, pentru felul în care continuați să slujiți biserica, chiar și acum poate când nu mai sunteți așa de sprinteni și mi-a spus că suferiți deseori de insomnii. Cu toate acestea, nu uitați să vă rugați pentru cei din biserică și ne sunteți de folos și de ajutor în felul în care puteți. Mulțumesc lui Dumnezeu și n-am cuvinte de ajuns să mulțumesc lui Dumnezeu pentru darul care mi l-a dat și pentru responsabilitatea care mi-a dat-o, că și acum la etatea asta vin miercuri de miercuri la rugăciune cu frații. Probabil sunt zile, au fost zile când Viorica nu s-a simțit bine și n-am venit sau eu nu m-am simțit bine, dar îmi place părtășia asta cu frații, domnule, n-am ce să fac. Că Viorica îmi zice, iar te duci? Zic, iar mă duc. Păi dacă n-am ce face acasă, ce să fac? Cu televizorul nu sunt prieten, mă mai uit pe iPad, mă mai uit pe telefon, dar restul lucruri care mai sunt necesare prin casă. Vreau să vă citesc un verset și să-mi spuneți dacă îl considerați ca fiind o realitate pentru dumneavoastră. Accept toată Biblia să mi-o citești. Ați menționat mai devreme că erați ascultători de părinți și de mic copil v-a plăcut să fiți ascultători. Și spune în Efeseni 6, de la 1 la 3, copii, ascultați în Domn. Pot să-l spun eu, dacă... Da, vă rog frumos. Copii, ascultați de părinți în Domnul, căci este drept. Să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta este o poruncă însoțită de o făgăduință, ca să fii fericit și să trăiești multă vreme pe pământ. Și uite, nu trebuie să facem altceva decât să vedem 84 de ani sunt zic eu destui, dar dacă Dumnezeu mai are încă o zi, încă o săptămână, o lună, un an, facă-se voia Lui. Nu doresc să mor, dar nu doresc nici să trăiesc 100 de ani. Cât îngăduie Dumnezeu, doresc să slujesc pe El toată viața mea, așa cum ai citit acolo. Care este lucru care vă aduce cea mai mare bucurie acum la 84 de ani, când vă uitați în urmă? 85 de ani aveți. 85 ați făcut anul ăsta. Da, în sfârșit n-are. Când vă uitați în urmă la parcursul noastră, la călătoria noastră, ce lucruri vă ies în evidență și... Să zic așa, mulțumesc la Dumnezeu pentru ce a făcut El, nu ce am făcut eu. Mă bucur foarte mult că familia noastră, copiii noștri, nepoții noștri, ginerii noștri umblă pe calea Domnului. Și când ne adunăm și vorbim, sunt și nu toate, dar sunt și subiecte de asta când vorbim din Cuvântul lui Dumnezeu. Și mă bucur în special de fetele care aduce câte un verset așa, zic, dar de unde îl știi? Păi, zice, l-am învățat la VBS. Zic, bine că ți-a rămas ceva de la VBS, știi? Și mă bucur că n-au luat-o pe căi străine, pe căi de-astea cu droguri și cu alte lucruri, că unii găsesc plăcere în asta, dar văd că dacă până acum copiii mei n-au găsit plăcere în asta, sper că nici de aici înainte nu vor găsi. Dumnezeu le va purta de grijă așa cum mulțumesc la Dumnezeu pentru lucrul ăsta. Dumnezeu le va purta de grijă în continuare, la fel cum va purta și dumneavoastră. Mi-ați povestit că vedeți protecția Lui. A fost de multe ori când ați trecut prin anumite greutăți sau încercări, dar după aceea Dumnezeu n-a rămas dator și v-a dat mai mult în altă situație. Așa cum v-am spus dumneavoastră, Dumnezeu m-a protejat oriunde am lucrat.
Oriunde am lucrat, bossul meu sau supervisorul meu mi-a creat cele mai bune condiții de lucru. Unde am lucrat, la Freightliner, unde era acolo, inginerul care supraveghea mi-a dat să lucrez la o mașină care era una dintre cele mai mici mașini care să lucra ușor la ea, fără să... așa. Pe urmă, când ne-a dat laid-off, pe mine m-a chemat primul dintre cei care erau laid-off. Și alți care erau colegii mei au făcut scandal. Îi spunea, uite, nu mai am cum îl spunea, la bossul, așa zice, dar de ce l-ai chemat pe John? Că el e angajat în urma noastră. Zice, el știe mai multă meserie ca voi, zice că a lucrat în România, am lucrat la autobuzul când eram elev la profesional. Și zice, de aia l-am chemat. Și ea n-a avut ce să mai zică nimica, știi? Deci ați văzut mâna lui Dumnezeu și protecția lui de-a lungul vieții și chiar când ați plecat din România, mă amintesc, mi-ați povestit așa cum era în perioada aceea, trebuia să renunțați la cetățenia românească, era una din condițiile ca să vi se permită să plecați peste hotare, trebuia să renunțați la cetățenie, dar ați dobândit cetățenia americană. Pe urmă, după Revoluție, când ați mers în România și ați încercat să vă dobândiți o pensie din România, pentru că lucraserăți deja vreo 20 de ani în România, n-ați reușit să obțineți asta, că birocrația din România e un pic mai complexă, dar... Zice, nu poți să-ți... De ce? Pentru că arhiva unde a fost a luat foc. Da. Și zice, nu poți decât cu 2 sau 3 martori. Eu fiind copilul de trupă unde am lucrat eu, ăia toți muriseră. Cu cine să mai faci așa? Da? Dumnezeu v-a binecuvântat aici o pensie mai generoasă. Deci în toate lucrurile Dumnezeu n-a rămas dator. Da. V-a binecuvântat și v-a purtat de grijă. În încheiere aș vrea să vă întreb cum ați vrea să-și amintească oamenii de dumneavoastră? Cum le spui tu? Eu din câte mi-ați spus și din câte v-am cunoscut, cred că oamenii o să vă amintească de un om care n-a obosit în facerea binelui. Să dea Dumnezeu să fie așa. Cum zic, continuați să ne sprijiniți prin rugăciuni, prin prezența dumneavoastră în mijlocul nostru. Suntem mulțumitori că Dumnezeu a binecuvântat Biserica din Portland și cu copii și cu tineri și cu oameni în vârstă și ne bucurăm de dumneavoastră. Mulțumesc mie, mulțumesc, dragă. Mai aveți ceva să mai facem și al doilea atunci. Partea a doua, la 95 de ani, continuarea. Vă mulțumesc. Da. Vă mulțumim frumos pentru disponibilitatea dumneavoastră. Vă apreciez mult timpul care l-ați petrecut aici, cu geamurile, cu aranjamentul de aici, cu echipamentul ăsta sofisticat. Dumnezeu să își aducă slava prin ceea ce am încercat noi să facem astăzi aici. Vă mulțumesc și dumneavoastră, celor de acasă, că ne-ați urmărit până la final și rugăciunea noastră e ca ceea ce ați auzit astăzi să vă fie de folos în parcursul dumneavoastră, în demersurile dumneavoastră și vă așteptăm și data viitoare să ne fiți alături. Până atunci, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă mulțumim! Vă mulțumim!